Bună seara toată lumea, și ăsta este încă un episod din serie. Este primul episod, adică al doilea episod din Build Battle. Și astăzi jucăm pe serverul Mini 11F, Mini 11F. Și da, trebuie să desenăm o fermă. What? Bine. Hai să începem. Mi-am mai dat odată asta, dar nu. Aici luăm asta. Ok. Hai să începem. Facem o fermă de... nu știu. De ceva. Dark. Și cred că luăm black. Așa. Hai să începem. Așa, facem asta. Punem. Așa. Cred că am făcut-o prea mare. Nebai. Facem cu din astea. Dark. Nu dark. Hai să vadă mai bine, facem un bridge wood. Așa, punem din astea. Și nu prea am idee ce fermă să fac, dar fac una. Adică fac de animale și dacă mai ajunge timpul fac și de mâncare. Hai să fac asta. Știu, eu nu prea mă pricep la construit la asta, dar nu-i bai. Așa, nu știu dacă am făcut-o, nu cred că am făcut-o chiar, nu cred că o să fac chiar urât, dar nu mă prea pricep la construit și poate nu fac chiar de locul întâi sau doi. Clar nu fac de locul doi. Facem așa. Ce să facem? Adică, nu. Ce ai putea face la o fermă? Și aici să punem animalele, să fie fain, să fie cât e cât drăguț. Dar nu știu cum o să-s. Mi-am mai dat odată o fermă și am ieșit pe locul 7. Sper că o să vă placă videoclipul, sunt începător, nu știu să fac multe, să editez, așa. Așa, facem așa. Da, clar nu mai merge timpul de ferma aia mai mică de ceva ce fac acolo, de cartofi, de ceapă, de altceva. Așa. Fac așa. Bun. Pun niște tolțe.
niște animale repede. Da, cea mai frumoasă fermă. Ioi. Super cool. Nu înțeleg ce e asta. Un om care mâncă grâu. Nu-mi place, o zis fermă. Am pus o ghidă. Nici asta nu-mi place deloc. E chiar pup rău de tot. O zis fermă, adică nu casă. Asta e cât de cât ok, adică na, mai mult de ok nu pot să-i dau. Nu a făcut el prea multe sau ea. Sper să ies pe locul. Așa, hai să vedem. Iară? Ok, hai că să... Nu, stat ăsta. Degeaba. Asta chiar îmi place. Asta e... Ok. Da. Că mi-au crescut tot greu. Și asta e ok. În afară de casa aia, nu contează casa. Că zis fermă. Adică nu. Aici. De ce ai face așa ceva? Nu înțeleg. Uite. Și asta e... Da? Asta e ok. Că nu am făcut eu. Deci e ok. A mea merită cam pup. Asta a fost pe locul 9. Da. Destul de bun. Că nu chiar bun. Am fost 14. Ok, deci... Asta a fost și cu episodul de azi. Eu am fost Titans de Gaming și... sper să dați un like dacă v-a plăcut, un subscribe. Și dacă v-a plăcut foarte mult să dați un share. Și cam atât. Bye bye.